Ciao, am revenit în forță. Haide cu ușile. Haide frisk, Alter. Suntem în oraș și acum am ieșit de la cinema și am dormit bine de tot. Deci eu am dormit foarte bine la film. Fraiere este să râde la film. Eu mi-am făcut antrenamentul pentru azi noapte când stăm iară pe Skype și vorbim. Momentan acum suntem în oraș, în centru. Vedeți, clădiri super faine. Te-mi pula mea. Deci ce frumos e. Deci, asta e Austria, aici ce vedeți voi. Cam cum e Sibiu, cam așa ceva. Numai că ceva mai fain, cu arhitectură mai ceva deosebit. Uitați-l, șeful, șef. Uite cu ești. Uitați-l! Uitați-l! Schaut ihn an! Seht ihn an! Uitați-vă și pe doamnele, pe fetele. Uitați-l și pe șeful. Eu sunt șeful care filmează. Uitați-l pe fraierul care tăia. Vreau să mă filmez singur. Dar ce bine am dormit. Uite, băieți, șloc.